Ascultați Destine cu Liviu Mățăoanu. Doamnelor și domnilor, bine ne reauzim. Am aflat că una din editurile importante de astăzi a scos o carte despre un filozof mușcelean, oarecum uitat, una din marile figuri ale filozofiei românești din ultimele 4-5 decenii. Este vorba despre Petre Țuțea. Editura care s-a încumetat la o așa importantă ediție este editura Eikon. Și ne-am deplasat la sediul editurii pentru a sta de vorbă cu directorul acestei edituri, cu domnul Valentin Așder. Bună ziua, domnule Așder! Bună ziua și bine ați venit! Bine v-am găsit! Bineînțeles că după ce am stat de vorbă câteva minute cu domnul Așder despre cartea despre care o să stăm de vorbă și în continuare, a lui Petre Țuțea, Prometeu Nihil Sine Deo, biroul nostru s-a umplut cu cărți, cu noutăți editoriale, nu numai ale mușcelenilor, dar ale mai multor români, bine cunoscuți și chiar foarte bine prezentați la ultima ediție a Târgului de Carte Gaudeamus, unde și eu am fost prezent și am văzut că ați avut un aflux foarte mare de autori și de invitați. Așadar, aș vrea să începem emisiunea noastră discutând despre această mare personalitate a culturii românești, Petre Țuțea. Mai întâi, spuneți-ne ce fel de carte este, ce conține această carte? Cred că ce o să spun acum este probabil o obrăznicie și probabil, sau așa o percep eu, adică hai să evocăm alți oameni, uitați, cum ați spus dumneavoastră, din păcate, cum da. E și Petre Țuțea, da. Din păcate, sigur că și, eu știu, reflexul sau ticul profesional e de a interveni sau de a redacta, eu aș adăuga la ce ați spus dumneavoastră, așa, deci filozoful mușcelean, român, european și universal. Și universal, evident. Pentru că la un moment dat, deci dacă Petre Țuțea s-ar fi născut în altă țară sau în altă limbă, până acum probabil era în toate bibliotecile importante ale lumii. Și predat la marile universități. În ediții de lux, predat la toate universitățile. Și probabil n-ar fi existat un om pe lumea asta care să se ocupe de filozofie și să nu fi auzit de Petre Țuțea. Din păcate. Și sigur, aici, apropo de cultură mică și cultură mare, nu cred că suntem o cultură mică și când spun asta nu mă îmbăt cu apă rece și nu fac, eu știu, recurs la toate, eu știu, laudele și inflamările noastre. Sau anumite stratageme care încearcă să pună pe cineva în față, da, niciun caz. Da, da, da. Sau tot felul de teorii care ne situează, eu știu, undeva în interiorul buricului pământului. Nu suntem nici pe departe acolo, dar avem, sau am avut, mai bine zis, oameni, minți, sisteme filozofice, gândiri care nu sunt cu nimic mai prejos de cele care circulă nestingherite în limbi de circulație universală, cum le spunem noi. Și de ce spun că mă obrăznicesc vorbind despre Petre Țuțea? Pentru că nu cred. Bine, în primul rând că nu merit să vorbesc despre el. Adică am acceptat. Bun. Meritați pentru că sunteți editorul lui și ați avut acest curaj să scoateți un nume deci dacă, pe care se pusese praful, practic. Dacă, eu știu, numele de editor conține și componenta de cărăuș de cărți, cred că în cazul lui Petre Țuțea numai pasta mi-aș revendica-o. Deci eu sunt cel care a editat cartea lui Petre Țuțea și care o cărăușește fericit prin toată țara, deocamdată. Noi am pierdut simțul ierarhiei. Acum când zic noi, poate unii nu se recunosc în acest plural și îi rog să mă ierte. Dar în general, dacă vă uitați un pic așa la 360 sau mai multe grade, o să vedeți că ierarhia nu mai e printre prioritățile activităților noastre culturale și nu numai. Probabil că centrul s-a despărțit și periferia devine centru. Păi tocmai asta e. Centru, eu cred că centru preexistent și postexistent n-a dispărut niciodată, doar că periferia și-a rogat
eu știu, centralitatea și, mă rog, acum sigur că nu intrăm în discuția despre postmodernism, care nu o să sfârșească nici peste o săptămână, da? Mie mi se pare că această decentrare e o formă de schizoidie și în felul ăsta nu o să mai avem în curând referințe comune, criterii comune și nici condițiile minime pentru a purta un dialog. Cu alte cuvinte, vreți să spuneți că oamenii nu se mai pot raporta la aceleași valori și se schimbă scara valorilor într-un fel. Se schimbă scara valorilor și dialogul devine imposibil, pentru că fiecare devine genial pe scara blocului său, pe strada lui, în casa lui, pe peretele lui. Un genial lui, de care n-auzi nimeni. De care n-auzi nimeni și nu o să audă niciodată, pentru că în jur e plin de alți geniali. Adică, într-o lume de genii, nu cred că va exista cineva curios să-l cunoască pe celălalt. Totuși, domnule Ajder, nu mă pot abține să nu vă întreb. În acest mozaic pe care l-ați descris foarte bine și care e clar că prinde contur din ce în ce mai mult, ce se întâmplă cu Petrețuța? De ce ați scos această carte? Cum se raportează el la această descentralizare? Păi, sau decentralitate, cum a spus dumneavoastră, ca da, să nu păi, amestecăm politicul în discuție. Nu, nici vorbă. Nici vorbă, da. Să încercăm să vorbim cât se poate de simplu, așa cum reușea Petrețuțea să o facă cu orice fel de auditoriu. Deși e foarte greu, pentru că toate cărțile lui Petrețuțea sunt un fel de scanări ale gândirii. El avea o putere de sinteză extraordinară. Din păcate, n-a avut nu numai condiții, n-a avut niciun fel de posibilitate de a scrie opera, pentru că după ieșirea din închisoare a trăit într-o închisoare ceva mai mare. O garsonieră. O garsonieră, da, dar nu aia era închisoare. Închisoarea era România. Erau gardienii care veneau regulat și care îi luau toate manuscrisele, așa, în schimbul unei bătăi, pe care nu o primeau, o dădeau. Evident. Așa. Ei, vă dați seama că, practic, la un moment dat, ca autor, te întreb dacă ceea ce scrii tu pe hârtie va vedea vreodată nu lumina tiparului, lumina ochilor altor cititori. Și atunci Petrețuțea, și aici îi rog să mă ierte pe cei trecuți de o anumită vârstă și care știu mult mai multe despre Petrețuțea, spun asta mai degrabă pentru publicul tineri, ceva mai tânăr. Da, așa. Și atunci Petrețuțea, pomenindu-se și ca un naufragiat în mijlocul unei așa zise civilizații, a inventat următoarea chestiune. Bătea la mașină folosind indigouri și hârtie mai subțire în foarte multe exemplare, așa, diverse texte, pe care le dădea celor foarte puțini care aveau curajul să-l viziteze în acele vremuri. Și în felul ăsta și-a salvat cumva opera prin niște interlocutori de ocazie sau... Da, pentru că sintagma care îi se aplică în primul rând lui Țuțean este că este un filozof oral și se face asemănarea cu Socrate, care nu a scris nimic. Păi da, numai că Socrate n-a vrut să scrie. Da, exact. Petrețuțea a vrut să scrie, dar n-a fost lăsat. Așa este. Și toate cărțile, bine, în primul rând că opera lui Petrețuțea deocamdată este încă în, să zic așa, în întregire. Noi nu avem încă idee câte manuscrise mai sunt așa care poartă nu numai semnătura, ci și tremurătura scrisului de 80 de ani are lui Petrețuțea. Acest manuscris l-am primit de la Tudor Munteanu și îi mulțumesc încă o dată și aici. Este fiul lui Aurel Dragoș Munteanu, unul din oamenii care îl vizitau pe Petrețuțea și care s-a învrednicit și el de câteva manuscrise pe care le-a păstrat, le-a dus peste ocean. Deci, vedeți că sunt povești... Da, sunt povești, aici, sigur, păstrând proporțiile, parcă vorbim de opera lui Aristotel, nu? Care a fost dusă de arabi, cumpărată de la greci, dusă în Arabia, păstrată câteva secole și adusă înapoi ca să fie mai apoi tipărită și valorificată. Și azi Aristotel, fără Aristotel, nu se mai poate, nu? Filozofie. Ei, sperăm că într-o bună zi nu se va mai putea cel puțin filozofie românească fără Petrețuțea. Da, Aristotel a avut totuși un Platon care a scris. Sigur. Înaintea sa. A avut un model. Sigur. Modele a avut și modelul Petrețuțea, adică e profesorul lui Naia Ionescu. Da. Și spunem doar atât, fără să încercăm să circumscriem într-un fel
personalitatea lui Năinescu, pentru că iar intrăm într-o discuție de o săptămână. Rămâne un spațiu cultural. Rămâne un spațiu filozofic. Oricum cultural numai, că altfel nici nu mă gândeam. Repet, puterea de sinteză și capacitatea de înmagazinare de informații a lui Petre Țuțea ar necesita probabil 50-60 de volume ca să poată fi explicitate și expuse cumva silogistic, dacă A, atunci B, nu? Ca să le înțeleagă toată lumea. Ceea ce avem noi aici, în această carte și în altele publicate și în reflecții religioase asupra cunoașterii, sunt mai degrabă niște schițe ideatice. Repet, cel mai potrivit procedeu, eu știu, tehnic cu care am putea să-l asemănăm este scanarea. Deci Petre Țuțea scana cărți. Avea o memorie extraordinară. Există mărturii, au fost oameni care își făceau bibliografii cu Petre Țuțea. Deci el neavând nici acces la nicio carte. Deci mergeau la el și își făceau bibliografii pentru cercetări doctorale, pentru tot felul de cercetări și spunea, păi trebuie să... tematice, nu? Tematice, sigur că da, și cu autori, și cu șiruri de autori, străini, români, îmi amintesc și eu filmele nemți. Acelea difuzate imediat după Revoluție cu el, felul cum vorbea liber, profunzimea minții și felul cum exploata o idee. Sigur, și în această carte, cum a observat și domnul Cristian Crăciun, căruia îi mulțumesc că ne însuțește la prezentările noastre prin țară, așa, aș putea să anunț că următoarea e la Câmpul Lung Muscel pe 29 ianuarie, deci așa de la ora 17. Ce a observat domnul Crăciun? Că există niște formule oneste ale autorului în toată cartea. Dacă bine țin minte, după cum mi-amintesc, pentru că el a scris aceste cărți fără să aibă posibilitatea de a se documenta. Tot ce avea în minte, sau mă rog, o parte sintetiza din... și exprima. Sunt scrise în fața foii de hârtie și atât. Noi azi când scriem un articol sau știu eu, o pagină, două... Avem niște referințe la care încălzim, ne verificăm. Nu, dar încălzim mouse-ul, nu? Da. Așa, și intrăm pe Google și pe toate site-urile să vedem dacă se scrie corect un nume sau... Imaginați-vă cum e să scrii o carte de densitatea acesteia fără să n-ai nimic în față. Adică 300, aproximativ 350 de pagini. Da, pline de nume de filozofi și de sisteme filozofice și de sintagme filozofice și de tot felul de idei care sunt de fapt mănunchiuri de idei cu infinite consecințe posibile. Pentru cine are răbdarea să sperăm că să le citească cu creion. Da. Că acestea vor sădi semințe asta. În mințile tinerilor. Și noi sperăm, pentru că, sigur, altfel, altfel orice carte e o sticlă, nu? Care conține un mesaj aruncată cumva pe nisip și nu în ocean, care nu o să ajungă nicăieri, niciodată. Da. După părerea mea, trebuie să știi, adică să citești multe filozofie, și trebuie să știi măcar câte ceva din toți autorii pe care îi pomenește Petre Țuțea aici, pentru că altfel nu e prea ușor de înțeles. Lui este foarte ușor, știți că la un moment dat spunea că citea opera lui Kant precum Scânteia, în fine, s-a creat un folclor filozofic. Păi s-a creat și un folclor, numai că ele pe baze reale. Pe baze reale, adică nu era exagerat nimic. Dumneavoastră, când ați primit manuscrisele, cum ați primit, ce fel de manuscrise erau dintre acelea bătute la mașină? De mână? Nu, ăsta era scris de mână. Deci holograf? Am primit, dar scriu că da, manuscrise holografe, scanate de Tudor Munteanu, trimise, culese de noi, corectate și recorectate și reverificate de domnul Viorel Țuțea, care semnează și prefața cărții și care este și îngrijitorul de ediție. Sigur, este nepotul. Da, este nepotul lui Petre Țuțea, pe care îl vom avea ca invitat special la întâlnirea de la Câmpul Lung Muscel, repet, pe 29 ianuarie, de la ora 17, să spunem că e și la Muzeul de Istorie. Da. Da, deci a fost o muncă laborioasă cu acest manuscris. Cum v-ați descurcat cu scrisul? Ați reușit? V-ați chinuit? Cât a durat? Cam cât? A durat ceva. Că bănuiesc că scrisul nu era așa lizibil. Nu era foarte lizibil. Nu era foarte lizibil, dar în fine, era totuși destul de ușor de înțeles. Era tremurat, dar nu era un scris obscur. Era totuși un scris
descifrabil. Sigur că am vrut să punem două, trei mostre, nu? Holografe, pentru cei care încă rămân pradă prejudecăților că Petre Țuțea n-a scris nimic și că este un Socrate oral. Nu, a scris foarte mult. Pentru cât i s-a permis să scrie, a scris foarte mult. Din păcate, nu avem încă toate scrierile. Tot mai apar. E, în fine, dacă am avea vocația arhivării și dacă am avea, eu știu, o preocupare constantă pentru binele comun, indiferent în ce domeniu, până acum am fi avut opere cât de cât complete, pentru că nepotul lui Petre Țuțea, domnul Viorel Țuțea, a făcut un apel în anii 90 către toți cei care au manuscrise semnate Petre Țuțea. Sigur că n-a vrut să le ia acele obiecte, că ele erau cu autograf, da? Și deci bucata aceea, da, de hârtie care conținea scrisul lui Petre Țuțea aparținea destinatarului. Da. Evident. Voia doar să le copieze ca să putem aduna și să putem rotunji o operă. Coerentă asupra operei sale. Pe care sigur că le-ar fi înapoiat. Ei, unul singur a reacționat la acel apel, din păcate. După care au început să apară cărți. Într-un colț, în alt colț de țară. Ciudat, nu? Da. Chiar bizar. Dar nu vorbim despre asta. Noi ne bucurăm că totuși cei care vor să, eu știu, să afle câte ceva, nu câte ceva, câte ceva mai mult. Câte ceva mai mult și în profunzime, de exemplu despre fundamentele culturale ale lumii, pentru că ăsta este Prometeul lui Petre Țuțea, deci omul care a adus civilizația, nu? Omul care a furat focul zeilor, nu? Să-l aducă oamenilor. Ei, acest Prometeu este contrapus omului cu majuscula lui Țuțea, adică Sfântului, celui care, dacă vrea să ajungă la adevăr, se poziționează în așa fel față de el încât să îi se reveleze. Adică să roagă, în termeni mult mai simpli și mult mai... Nihil sine deo, cum este subtitul acestei exact, cărți. Exact. Nimic fără Dumnezeu. Sigur că da. Da, de fapt, nimic împotriva divinității, spune Țuțea. Și asta. Contrage această sintagmă într-una personală, dar cu descendență directă. Da. Abia aștept să văd demonstrația dumneavoastră în fața Câmpul Ungenilor, în patria lui Țuțea, și evident sper să fie o carte care să intereseze multe persoane. Și eu sper să fie. O să încercăm să inițiem și câteva, eu știu, concursuri chiar de eseuri filozofice pe teme tratate de Petre Țuțea. Și să încerc să închei ce am început, apropo de obrăznicirea de a vorbi despre Petre Țuțea. Marcel Guguianu, Dumnezeu să-l odihnească, marele nostru sculptor, spunea la un moment dat, zice, de câte ori iau dalta în mână să sculptez un bust Eminescu, simt că mă obrăznicesc. Ei, credeți-mă, păstrând toate proporțiile, adică proporțiile dintre, în fine, un sculptor și un editor. Și oricine ar fi el, da? Un creator de carte, să zic. Da, mă rog, nu... Un creator de carte, nu un creator în mod direct. Mă rog, un cărător de carte, dacă vreți. Da, așa, da. Eu prefer titulatura asta. Este noua dumneavoastră postură aceasta. Da, un cărător de carte. Conduceți, umpleți mașina și mergeți în țară. Exact, asta facem. Am văzut că în ultima jumătate de an, cel puțin, numai asta s-a făcut. Încercăm să mergem noi la cititori, pentru că ei vin mult mai greu spre noi. Și atunci mergem în toată țara să vadă lumea că au apărut niște cărți. Nu este chiar o obrăznicire, este în fond nu, dar îmi dau seama, umărul pe care dumneavoastră îl puneți. Așa este, doar că îmi dau seama de, vedeți, și iar revenim la ierarhie, adică dacă am trăit într-o lume ierarhic onestă, gândiți-vă cum ar fi fost ca în universitățile noastre să se predea Petre Țuțea, Mircea Vulcănescu, Mircea Eliade, Emil Cioran, Noica, Ionescu. Blaga. Da? Deci gândiți-vă cum ar fi arătat cultura noastră și descendența ei dacă acești oameni ar fi avut acces. Nu? Păi, asta e altă întrebare retorică pe care și-o pune domnul Cristian Crăciun. Da. Și după ei să vină cei tot la fel semi-interziși de regimul comunist. Este rolul tinerilor filozofi de astăzi, Dragoș Popescu, domnul Lavric, da, Vică, Constantin, sunt câțiva, Leonid Dragomir. Da, sunt câțiva
oameni foarte serioși azi care încearcă să refacă acele trasee și nu putem decât să le mulțumim. Pentru că felul ăsta ajungem înapoi la surse. Și măcar cei care absolvă o facultate de filozofie să aibă niște referințe cât se poate de precise și de clare. Da, și exegezele sunt salutare. O să ajungem imediat și la o carte de exegeze, când îi vine rândul, vorbim și despre ea. Chiar asta este, da. Chiar asta este. Deci Constantin Noica, Holomeria simbolică, a profesorului Ioan Biriș, profesor de filozofie la Arad și Timișoara, care face ceea ce deplângea la un moment dat domnul Crăciun, îl pomenim iar, pentru că e unul din pilonii noștri, așa, deci un om de onestitate rară. L-am cunoscut și eu de onestitate la culturală rară, deci rară, din ce în ce mai rară, trebuie să fiți de acord cu mine de astăzi. Și un om care, cum să zic, preia orice carte care îi parvine ca pe una de la începutul lumii și o tratează ca atare. Deci iar eu. Fără, ține ira et studio, ca să zic absolut, așa. Fără alte prejudecăți. Ce face domnul Biriș în această carte? Și poate unii o să spună că ar fi un demers ușor arogant. Consolidează ceea ce Constantin Noica și-a propus să facă și n-a mai apucat. Adică să închege un sistem filozofic. Și mai ales logic. Nu știu dacă avem timp să vorbim despre Holomer și despre știu eu, teoria pe care a propus-o Noica pentru a armoniza partea cu întregul. Holomerul era posibilitatea părții de a, conține întregul, la rândul ei conținându-se în întreg. Sună un pic alambicat. Asta e limbajul filozofic sau, mă rog, poate el e mai... Bine că ați spus-o, pentru că tradiția spune că Noica, în perioada sa de, hai să-i spunem, prizonierat, deși era înainte de a face închisoare cu domiciliu forțat, nu obligatoriu, de la Câmpul Lung, acolo și-a stratificat toate principiile filozofice pe care le-a urmărit mai ulterior. Târziu. Da, așa este. Și sper să prezentați și această carte la Câmpul Lung, neapărat. Sigur că da, sigur că da. Mușcelinii l-au iubit foarte mult pe Noica. Evident. S-au bucurat că a fost acolo. E prea scurt timpul și nu știu dacă ar putea veni autorul, dar poate mai spre primăvară, poate reușim să-l aducem și pe autor. Da, acolo, ar fi foarte frumos, da. Ar fi o întâlnire extraordinară. Domnul Ioan Biriș face, cum să zic, acel liant pe care tot domnul Crăciun îl deplângea, și anume lipsa exegezei, lipsa exegezelor. Noi avem câțiva autori, câteva vârfuri, nu? Țuțea, Peliade, Cioran, Vulcănescu, Noica. Și din păcate lista nu e foarte lungă, dar nu avem exegeze destule despre opera lor care să facă legătura între ei și care să fie mult mai accesibile o interfață între operă și cititorul obișnuit, să spun. Exact. Am înțeles niște trepte, spune, niște scări întinse cititorului, îi zicem noi, obișnuit, nu știu ce înseamnă cititor obișnuit, celui care vrea să urce, celor care vor să înceapă un domeniu de care n-au mai auzit. Ar fi un fel de propedeutică, nu? Pentru oricine vrea să se inițieze într-un domeniu. Nu prea avem, din păcate. Sigur, putem să-l amintim aici pe domnul Sorin Lavric, care a scris o carte formidabilă despre Noica, și mai sunt câteva doctorate despre și lucrări, știu eu, cercetări foarte serioase despre acești oameni, dar nu sunt foarte multe, nu abundăm în așa ceva, din păcate. Poate că apelul dumneavoastră este auzit în momentul ăsta și tineri absolvenți de absolvenți de filozofie pot să continue specializându-se pe aceste... Îi așteptăm cu drag și ne facem o prioritate din publicarea tezelor lor, dacă sunt despre oameni importanți. Vă mulțumim pentru această ofertă. Am foarte multe cărți aici, îmi stau în mână asta pentru că am fost și eu puțin surprins. Două cărți despre domeniul muzical. Da. Lucru destul de rar pentru o editură. Două din cele câteva. Păi, ce să zic, noi am început așa cu iluzia renașterii, adică cu, știu eu, cu un profil enciclopedic pe care încercăm să-l saturăm în măsura în care ne parvin cărți pe diferite domenii. De aia, hai să zic, un răspuns la întrebarea abruptă, ce publicați, este răspunsul la fel de abrupt: de toate, dar nu orice. Tematic de toate, dar bineînțeles scrise cu anumită... Sigur că da. Da, aici sunt două cărți din colecția Universitas, seria Muzicologie.
Irinel Angel, Orientări, direcții curente ale muzicii românești în a doua jumătate a secolului 20, o carte absolut necesară pentru toți cei care vor să lămurească despre ce a fost muzica românească din a doua jumătate a secolului 20. O carte este la a doua ediție și ediția o datorăm lui Oleg Garaz, așa prezent acum în fața dumneavoastră cu genurile muzicii, ideea unei antropologii arhetipale, o lucrare unică, pentru că nu s-a mai făcut așa ceva, nici la noi și probabil nici în altă parte. Ce să zic, dacă vă... Cred că e suficient să citesc doar un rând de pe coperta 4, așa, din crezul livresc al autorului. Genurile muzicii sunt ca genurile oamenilor, însă doar oamenilor le revine a fi întrupați în femei sau bărbați. Muzica le reîntrupează pe ambele, travestindu-le metaforic în cântec și dans. Că autorul încearcă și reușește, zic eu, dar sigur rămâne la latitudinea oricărui cititor să se convingă că muzica este diferită, receptată și reprodusă sau creată de bărbați sau de femei. În domeniul muzical, totuși, dacă îmi permiteți, și poate ne folosim de acest prilej de a anunța o posibilă rezolvare, există niște goluri. Acestea sunt niște cărți care se referă la ținuta înaltă a muzicii, la teoria sau practica muzicală. Însă există mari goluri, foarte mari goluri, de manuale pentru începători. Adică nu există metode, sunt că se lucrează după metodele de acum 70-80 de ani, care poate că sunt foarte bune, de fapt una singură din câte știu eu, și poate că ar fi cazul să fiți solicitat de către profesorii de specialitate pentru manuale de începători, în primii ani de studiu. Îi așteptăm cu drag, din păcate nu există niciun fel de, să zic, proiect la nivel de, hai să zic, de Ministerul Culturii sau știu eu de ce foră înalt. Ne existând asta, sigur, doar pe cont propriu trebuie să o facă cineva. Adică aici aș vrea să-l citez pe un om care face lucruri extraordinar de frumoase la Tecuci, domnul Pelin, care a transformat o hală industrială într-un ateneu unde a adus artiști de talie mondială, așa, ca să-i vadă tecucenii. Acolo este o școală de muzică foarte bună. Este și o școală de muzică, una de filozofie, dacă ne raportăm istoric, geografic, nu? Acolo s-a născut Ion Petrovici, acolo s-a născut Alexandru Mironescu, probabil că avem aici Floarea de Foc, cea mai recentă apariție din colecția Arhiva Rugului Aprins, pe care o coordonează Marius Vasileanu. Alexandru, această carte este un al doilea jurnal al fericirii, așa cum spune îngrijitorul de ediție în prefață. Ce să vă zic, e unul din puținii oameni de sinteză, apropo de ce vorbeam despre Petre Țuțea. Adică a ieșit din închisoare și a început să scrie ca și cum nici n-ar fi fost în închisoare. Rămăsese la curent cu tot ce se întâmplă important în cultura lumii. Cum să vă zic, sunt oameni rari, sunt oameni care chiar pot face economie de timp unora care vor să ardă etape și suntem în situația în care trebuie să ardem multe etape, da, ca să ajungem cât de cât la zi. Ultraspecializarea domină absolut, în detrimentul enciclopedicului și al întregului. Practic, da, sigur, dacă există profesori de muzică așa și vor să-și publice metodele, îi așteptăm cu drag. Ar fi foarte interesant pentru că golurile sunt aproape pe toate instrumentele. Din câte, da, și noi nu prea excelăm în teorie, ca să fim sinceri, da, cu noi, da, înșine. Avem foarte mulți interpreți, așa, instrumentiști, vocaliști, dar... Da, pentru studiile superioare. Da. Dar pentru început, în București situația e destul de salvată prin liceele de muzică existente, da, unde vin copii din clasa 1 sau clasa pregătitoare. Însă în țară problemele sunt destul de grave din punctul acesta de vedere al lipsei manualelor pentru începători. Metodelor de instrument, de fapt. Vorbeați adineori de interdisciplinaritate. Da. Așa. O serie a colecției Universitas, și anume seria Teologia et Filosofia, coordonată de Alin Tat și Nicolae Turcan, ambii dublu licențiați în filozofie și teologie, profesori la Cluj, de o discreție care
îi face să rămână cumva nu foarte vizibil și nu foarte sonori, din păcate, zic eu. Da, așa. Coordonează această serie extraordinară de știu eu, de hai să zicem, după modelul vaselor comunicante, așa, într-unul aflându-se filozofia și în altul teologia. Pentru că filozofia la începutul ei, nu mai e un secret, era mai degrabă teologie. După ultra-specializare a devenit forme de cultură destul de greu de definit. Mă rog, unii au tot spre matematici, alții spre fenomenologie, alții spre biologie, domenii care oricum nu mai fac filozofia aia întreagă, da? Da. Care era un mod de viață, era un mod, o atitudine în fața vieții și în fața morții, mai ales dacă ne amintim de Socrate, nu? Da. Filozofia este exercițiu într-o moarte, una din posibilele definiții, nu? Da. Simetriile înțelepciunii este primul volum, studii de filozofie și teologie, repet, serie coordonată de Alin Tat și Nicolae Turcan și care conține, de fapt, studii din diverse unghiuri și puncte de vedere. Florin Crâșmăreanu, de exemplu, Maximum Monachum, Divinum Filosofum, Ana Petrache, oare cu ce sisteme filozofice ar fi lucrat Sfântul Toma astăzi? Nicolae Turcan, Fenomenologia fără epoche, Problema religiei la Husserl. Mihai Maci, Heidegger și teologia, Vianu Mureșan, Misticismul etic la Albert Schweitzer, un om care a donat premiul Nobel pentru a dezvolta o zonă din Africa. Unul din, mă rog, oamenii care nu prea s-au auzit pe la noi, cred că este în premieră când cineva scrie despre Schweitzer. Alin Tat, Filozofie și teologia la Vladimir Loschi, Grigore Dinu Moș, Transparent, Transcendență și Transcendere în teologia părintelui Dumitru Stăniloae. Daniela Mace, există un substrat filozofic și teologic în tematizările morții? Întrebare retorică, evident. Andrei Bereschi, Robustul, fragilul și antifragilul în raportul filozofic-teologic dintre bine și rău. Și Dan Tomuleț, un om care trebuie descoperit și redescoperit și păstrat aproape, un om care, o să-l citez încă o dată, un om care își gândește viața și își trăiește gândirea. Nu sunt foarte mulți oameni de asemenea coerență existențială, cu reflexii sumare asupra relației dintre teologie și filozofie. O să, cred că o să mai găsim aici câteva cărți de Dan Tomuleț. El este unul din... O să ajungem. Când ajungem, ne oprim. Ei, această primă apariție din serie a fost de bun augur. În prezent suntem la numărul 8 din serie, cu o carte a domnului profesor Dorin Ștefănescu, Criza conștiinței religioase. E o carte pe care ar fi gelos orice absolvent de filozofie. Carte, cum să vă spun, pe care ar trebui probabil să o scrie, dar dacă n-a făcut-o înseamnă că n-a existat necesitatea, nu? Apariției ei. Mie mi se pare o carte foarte actuală, iar domnul Dorin Ștefănescu intră și jonglează cu termeni filozofici teologici cu ușurință, vă spun, de admirat, ca să nu folosim invidia în ecuația cărților. De admirat, deci admirabil, admirabil. Deci e un om de o cultură extraordinară, căruia o să începem să-i facem o serie de autori, să vă divulg unele din proiectele editoriale, pentru că merită cu prisosință. Vă așteptam. Deci Dorin Ștefănescu, să rețineți și să căutați cărți ale acestui om, pentru că o să vă îmbogățiți citindu-le. Schimbând puțin planul, aș vrea să revenim la literatură, pentru că ați scos niște cărți ale unor scritori celebri, chiar în zilele noastre. Sau contemporani, unii dintre ei. Da, sau contemporani. Sigur. Din păcate, Grigore Vieru nu mai trăiește astăzi, dar el este prezent ca și cum ar trăi. Este un scriitor român contemporan în sensul direct al termenului. Ce carte ați scos? Este o antologie, așa, după o selecție făcută de soția poetului, Raisa Vieru, iar ediția este îngrijită de doamna Iuliana Gorea Costin. Cred că Vieru va rămâne, eu zic, mereu în atenția
iubitorilor de poezie, pentru că a reușit să atingă anumite, hai să zic, poate sună pretențios, forme arhetipale poetice. Sunt câteva poeme care probabil dacă cineva s-ar obosi să facă sau s-ar învrednici fără să obosească să facă o antologie a celor mai importanți poeți români din toate timpurile, cred că Grigore Vieru își găsește loc acolo cu câteva poeme. Sunt două încercări, una făcută de domnul Ioniță din Australia, Testament, o ediție groasă de 1200 de pagini scoasă la lectura Minerva, și una am aflat acum de curând, urmează probabil să apară, la Chișinău scoasă, de academicianul Mihai Cimpoi. Foarte frumos. Un fel de enciclopedie a literaturii, a poeziei de la începutul. A poeziei ambele, doar. A poeziei și. Doar, a, poeziei. Bun, da. Ambele se referă la poezie. Un alt prozator foarte cunoscut astăzi și un bun jurnalist al interviului, Marian Ilea. Marian Ilea, cu o piesă de teatru tradusă și în franceză, Badea George, Ultima zi, așa, L'oncle George, Son dernier jour. Sigur că e vorba despre George Pop de Băsești, artizanul Unirii, despre care iarăși nu mai vorbim, pentru că avem impresia că, eu știu, evocându-ne înaintașii, mai ales pe cei care au făcut lucruri foarte mari, e ca și cum am comit așa un sacrilegiu față de imediata memoria noastră. Adică observ un comportament aberant la foarte mulți intelectuali chiar de azi, unii de foarte bună calitate, refuză cu ostentație să vorbească despre înaintași, despre trecut, despre, adică evită. Unii crezând mai, că dacă fac asta, nu sunt în trendul că, da, Occidentului. Că, nu, și crezând că sau dacă fac asta, rămâne cumva în umbră sau în penumbră statuia lor viitoare. Nu știu, nu comentez, doar, cum să zic, da, constat ce observ. O practică a raderii trecutului nostru, din păcate. Caiete macedonschiene, primul volum, ce înseamnă? E o serie sau ce vreți să faceți? E o serie făcută de scriitorii craioveni, așa, e și un comitet de inițiativă, ca să spunem așa, aici. Coordonatorul este Ion Munteanu, scriitorul Ion Munteanu, căruia am scos o carte, 1001 de femei, o carte foarte interesantă, care chiar s-a bucurat de câteva cronici foarte bune, și cei care au avut răbdarea să ajungă până la capăt chiar au mărturisit satisfacția lecturii. Macedonski, din păcate, a ieșit cumva din atenția, eu știu, opinii publice, publicului cititor de astăzi, și nu cred că doar din cauza acelei epigrame așa la adresa lui Eminescu, nu cred, deși se vorbește și despre asta în această carte, ci pur și simplu, eu știu, pentru că la un moment dat nu s-a mai adecvat vremii și n-a acceptat, ca să-l cităm iar pe domnul Cristian Crăciun, n-a acceptat criticile și observațiile, așa cum, de exemplu, le făcea Maiorescu unor poeți, și care cumva cred că i-a rotunjit pe aici pe acolo, le-a rotunjit și opera și receptarea. Sigur, rămâne un poet mare, un poet de forță al nostru. Unii ar spune că e inegal. Să avem foarte puțini poeți care să nu fie inegali în opera. În portofoliul dumneavoastră apar și poeți contemporani care astăzi încep să-și publice opera. Unul dintre ei este Teo Cabel din Buzău. Ați mai spus dumneavoastră pe Costel Suditu din Buzău. Costel Suditu, un poet foarte bun. Citesc și acum cu plăcere din cartea dumnealui. Adică o manieră pe care unii probabil ar asemui-o cu aceea lui Sorescu. Dar are niște povești care scânteiază poezie. E un om onest, e un om foarte bun. Și transmite niște adevăruri. Absolut. Care atunci s-au petrecut în realitate. Confirmă ideea conform căreia nu poți să
scrii o operă mare dacă nu ești onest și dacă nu ești un om bun. N-ai cum să faci o operă mare. Deci. Nu se poate ruda bunul istoria, simț. Nu. Istoria literaturii... Bun, avem câteva așa, să zicem, exemple. Nu vreau să mă opresc la ele. Nu sunt adeptul teoriei că, și am mai spus asta într-un interviu, că o operă mare salvează un caracter mic și un comportament compromis, nu știu cum să zic, compromis sau mizerabil. Nu sunt adeptul teoriei, îmi pare rău. Sigur, operele vor rămâne, peste 100 de ani nimeni nu se știe cine și ce a făcut, dar admir unitatea și coerența etică și estetică. De peste ocean, de peste ocean, Sergiu Viorel Urmă, cu Povestea poveștilor pentru cititorii adulți americani și alte texte provocatoare. Ei, aici sigur sunt, eu, să zicem, o primă, sau poate mai sunt și alte, dar nu le știu eu, încercare de a filtra o operă clasică, cum e Povestea poveștilor, prin ceea ce deja auzim, adică acea... foarte des, corecțiunea politică de azi. Aha. Povestea poveștilor este licențioasă. Da, transcrisă, adică... transcrisă, cum să zic, într-un limbaj, să vă, dacă tot, așa, numai puțin să găsim sinopsisul, pentru că e foarte... Dar cartea aceasta când a apărut? Anul trecut? Anul trecut. Și a fost și lansată la Bookfest în 2019. A fost. Bun, ca să nu mai caut, nu contează, autorul echivalează limbajul lui Creangă, ceea ce e foarte greu, bineînțeles, cu limbajul de plastic de azi, pentru că noi abia scăpasem de limbajul de lemn și am intrat în limbajul de plastic, nu? Tot o formă... Care va fi interzis foarte curând, pentru că e nociv și vom trece la limbajul de carton. Probabil, sau de lemn natură. Sau de lemn natură. Deși nu prea mai avem pădure, așa că nu știu la ce lemn o să trecem. Cred că la un fel de rumeguș, așa mai... Mai degrabă. Iată aici doi autori, unul consacrat și unul aflat la început de drum, Septimul Pan. Da... De ce și Dan Iacob. Da. Dan Iacob, sigur că da, e la a patra sau a cincea carte. Ramura de Liliac, Povestea unei iubiri în pârgul vieții, este o sinteză a tuturor textelor filozofice, literare, gnostice, mistice, citite de autor în ultimii 11 ani, așa, și sublimate în această carte, care e un soi de, nu știu cum să-l definesc, Poate fi și un ghid al urmelor dragostei, pentru că nu cred că avem rețete ale fericirii și ale dragostei în niciun fel de carte. În orice caz, e o carte care se citește, cum să zic eu, cu multă pasiune, compasiune și empatie, pentru că inevitabil ne recunoaștem într-una sau în alta din paginile cărții lui Dan Iacob. Dan Iacob a avut o lansare foarte frumoasă, cred. Da, la Bookfest, și la Gaudeamus, și la Piatra Neamț. Chiar a fost prezentat de domnul Horia Gârbea, da, președintele filialei de poezie a unui scriitorilor din București. Și de Vianu Mureșan, care i-a îngrijit această ediție, recitind-o și făcându-i sugestii pentru a o rescrie și pentru a o adăugi. Septimiu Pan este la început de drum, cum spuneați. Este un debut, mie mi se pare foarte interesant. Are o ușurință de a povesti lucruri simple într-un mod interesant, ceea ce nu e ușor. Adică, probabil că dacă îl rugăm să meargă până la supermarket, vine înapoi cu două povești. Cine urmărește contul de Facebook știe despre ce vorbesc. Repet titlul, De ce umblă Cupidon gol și alte chestiuni existențiale. Sunt povești pe care probabil nu mulți dintre cititori le vor deosebi, care sunt fictive și care sunt adevărate. Dar coperta este șocantă, este făcută de Sash Segal. Da, și coperta este... este într-adevăr foarte, foarte, foarte frumoasă. Iulian Băicuș, de la Universitatea din București. Da, o carte interesantă. Domnul Băicuș are câteva cărți. Asta despre Caragiale față cu postmodernismul, mai are una despre Kafka, mai are una despre Arhetip în curs de apariție.
Este prolific. Scrie mult și zic că scrie și bine. Sigur că la cât scriitori avem, ar trebui să avem foarte mulți redactori și corectori și tehnoredactori, pentru că altfel nu mai facem față fluxului. Dan Decebal Gavrilescu, solitar sau solidar, un medic între politică și biserică. Noi suntem tentați, când vedem o carte, să-i găsim, eu știu, echivalent în ce s-a scris înainte. Domnul Gavrilescu este unul din probabil puținii medici din țară care sunt implicați profund în viața de zi cu zi, are un spirit civic remarcabil, se implică și în politică și în biserică. Și întrebarea, sigur, adică, nu știu dacă e o întrebare. E oricum absolut retorică. E retorică, pentru că e clar că doar solidari putem să supraviețuim dacă ne propunem să o facem împreună. Dar atrage atenția să nu cădem în cealaltă extremă. În care suntem deja în care de obicei căzuți. Cam suntem, da. Da. Iată și o carte de diplomație. Da. Pe care am remarcat-o printre altele. Da. Un lucru curios că cineva mai scoate cărți despre diplomație, ci despre diplomația feminină, adică Nicol Moți, Diplomația română, o perspectivă feminină, în care găsim femei diplomate. De la începuturi. De la începuturi și până spre zilele noastre. Sigur că paradigma noastră patriarhal misogină n-a prea adus femeile în prim plan, am mai spus asta și e păcat, pentru că avem foarte multe contribuții feminine în toată cultura noastră și chiar e... Și o tradiție de începutul european absolut, foarte bună. Absolut, adică unele femei chiar au salvat țara în anumite momente. E vorba de, eu știu, ca să nu o botez acum, Cocuța și nu mai știu cum de la Tecuci, care dacă nu punea mâna pe hârtiile lui Vogoride pe care le ascunsese cu cânțele falsifice, probabil ratam unirea. Puțină lume știe despre asta. Da, și tot legat de unire, trebuie să o amintim pe Regina. Regina, sigur că da. Care a făcut un lobby extraordinar. Evident. Sau pe Sarmiza Bilcescu Alimănișteanu, prima absolventă de drept la Sorbona. E adevărat că n-a putut să practice din motivele pe care le înțelegem, da, că bărbații din România nu i-au permis, dar practic a spart niște tipare și dintr-o dată lucrurile s-au schimbat în cea mai importantă facultate și în cea mai importantă universitate a Europei de atunci. Iată, Dinu Zamfirescu, da, un jurnalist, un om politic foarte cunoscut. Sigur că da. Doamna Mihaela Albu, așa aflat aici în dialog cu domnul Dinu Zamfirescu, este unul din oamenii care și-au luat în serios, eu știu, postura de arhivar de care vorbeam adineauri că lipsește. Adică un om care se ocupă de mulți ani de exil românesc, dar nu numai, și care cu această serie inițiază, eu știu, câteva încercări de a reconsidera și de a reconfigura modele, pentru că avem nevoie de modele în orice moment. Pentru că am citit de curând pe Facebook un text foarte frumos scris de Doru Ionescu despre regretatul de acum câteva zile Dan Andrealdea. Iată, da, văd o carte semnată Doru Ionescu, Vocile jazzului românesc. Este o perspectivă foarte frumoasă a editurii dumneavoastră. Trebuie să fac aici un mic adaos, deci nu sunt toate vocile românești, pentru că n-a reușit Doru să le identifice și să le intervieveze pe toate. Sunt 12 voci aici, dintre cele mai bune, sigur că înțelegem că este un început. Este un început, sigur că da. Doru este și el un alt arhivar, trebuie să spunem lucrurile astea, pentru că este, vă spun, mai ales că are încă o vârstă fragedă, ca să zic așa, da, pentru că arhivarii noștri tradiționale erau cei care treceau de 70 de ani. Da. Dar unul din puținii, oricum. Unul din puținii care e preocupat, deci a făcut mii de interviuri cu artiști, a umblat prin toată lumea, a căutat, i-a intervievat, unii s-au lăsat deja de cântat, au mers peste ocean în Australia, da, fac parte în America. Din istoria muzicii române. Sigur că da, și a folk-ului, și a jazz-ului, și a... face un lucru extraordinar și i-am spus că o să-i publicăm toate cărțile de acum încolo. Foarte frumos și e o inițiativă extraordinară. O prozatoare de primă mână pe care ați editat-o de curând. Așa este, Andreea Nanu, la 7-a carte, Custodele.
putem folosi sintagma Andreea Neanu scrie mult și bine. Ana Blandeana a remarcat primele patru volume, așa, tetralogia de debut pe care și-a propus să o scrie în 2 ani și a scris-o, sunt aproape 2000 de pagini, scrise extraordinar, a reușit să atragă atenția marilor critici, Dance Mihailescu, unul dintre ei, Cristian Crăciun, care i-a scris prefață la aproape toate cărțile, cred, de la a doua până la a șaptea. Andreea Neanu este, nu știu, pentru noi este descoperire extraordinară. Dacă folosesc cuvântul revelație, o să fiu acuzat de idolatrie, dar nu, cred că este, din când în când mai apar și autorii. Are o textură, o țesătură a scrierii, cum observa la un moment dat Dance Mihailescu, că i-ar fi plăcut să citească lui Cezar Baltag. Este, na, mulți au asemuit-o cu Hortensia Papadat-Brângescu. Repet, nevoia noastră de a face, de a stabili echivalențe și asemenea, dar vă spun, este una din probabil cele mai bune prozatoare din ziua de azi și discretă, iar la fel nu am văzut calcă la lansarea de la Gaudeamus, chiar da. Am fost la lansarea cărții. Da. Chiar aceste ar trebui să vorbim mult mai des despre acești oameni și să-i chemăm în mult mai multe emisiuni și acțiuni pentru că și evenimente, pentru că chiar merită, adică sunt, cum am spus, sunt mulți alții care dau din coate și care ajung pe sticlă și ar trebui să pe unde lungi sau scurte, iar oamenii care dau din aripi zboară doar în, eu știu, în arealul lor. Bine definit, că atunci da. Vă să-l depășească. Tocmai am văzut o nouă apariție pe o zonă mai puțin cunoscută și mai puțin explorată de auditură de obicei, Teatrul Românesc. Da, aici Teatrul Românesc din Sibiu, în cazul una acesta. Din slăbiciunile mele, teatru. Sorana Maier a scris această carte, Teatrul Românesc din Sibiu, 1868-1948. Vreau să zic că după o întâlnire pentru mine providențială cu impresarul și scriitorul Gabi Mihailescu, am rămas cu boală de teatru. Acest om reușea să transforme oamenii în microbiști de teatru. Adică știa atât de multe despre teatru încât, efectiv, ascultându-l, simțeai cum particip la marele spectacol al Teatrului Românesc, de la începutul până în prezent. Sigur că am scos vreo 7 cărți și mai sunt altele care sunt în manuscris. Am și multe caiete, așa, cu povestiri despre teatru al lui Gabi Mihailescu. Această carte vine în continuarea seriei și preocupării despre teatru. Și practic din 1868 până în 1948. 48. Da, după care, sigur, lucrurile s-au schimbat radical. A apărut realismul socialist, din care ieșim cu greu și azi. Din păcate, ne apropiem cumva de capătul emisiunii. Păi hai să revenim atunci. Să rezumăm măcar la cărțile, să numim măcar cărțile care vor fi lansate la Câmpul Lung pe 29 ianuarie, săptămâna viitoare. Da, Gelu Ungureanu, Secvențe, mi-ar fi plăcut să citesc un poem, dar nu mai avem timp. Liviu Mățăoanu, așa, umbra personajului, așa, mergem să umbrim, Câmpul Lungenii cu umbra lungă a personajului. Și de aici aș vrea să citesc câteva, dar nu mai avem timp. Aș mai semnala scurt câteva cărți de poezie, pentru că oricum portofoliul nostru poate fi văzut pe site. Sabina Burlacu, Dans Nocturn, o domnișoară care la 13-14 ani aproape că a epuizat terminologia metafizică. Adică scrie doar pe teme grave, pe teme metafizice, pe teme filozofice, adică nu păpuși, nu, nici măcar nu tablete și nu iPhone, ca să vorbim pe streț. Pe înțelesul tinerilor, unora dintre tine. Șerban Marinescu, Eclipsă de gând. Un globetrotter spiritual, adică un monah poet, un om care a început prin drumuri și șederi la mănăstiri, a stat chiar și într-o peșteră aproape un an, făcând un exercițiu al tăcerii extraordinar, ca să revină după aia în forță într-un volum. Câteva traduceri
făcute de Eliza Macadan, despre care ar trebui să vorbim foarte mult. Fabricio Dallaglio. Păi invităm la lansările de carte. Acolo invităm, sigur, că da, culori și alte culori. Tot Fabricio Dallaglio, epopeea mea. Vincenzo Guaracino, Catrene între timp. Așa, Valentin Iacob, tradus de curând în engleză, Cupola de Iasomia Lumii, și era un poet foarte bun al generațiilor noastre, să spunem așa, Vasile Baghiu, Metode simple de încetinire a timpului, așa, un debut al Teodorei Vlădeanu, Un cerc de mare singurătate, un alt debut mai târziu, Otilia Țeposu, Aerul din oase. Vasile Baghiu este Vasile vorba Baghiu despre de cunoscutul... Sigur, da, de la Piatra Neamț. Da. Domnule, aș sunt prea multe cărți ca să putem să rezumăm noi într-o oră sau în cât ne-am propus. Vom discuta mai pe îndeletele lansările de carte. Totuși, aș vrea să nu încheiem emisiunea noastră foarte abrupt și să vă adresez o ultimă întrebare. Cum se descurcă o editură astăzi? Care este ritmul de publicare? Cum vă descurcați dumneavoastră? Destul de greu. Pentru că scoatem foarte multe cărți și întrebarea ar fi de ce scoateți foarte multe. Pentru că vin foarte multe manuscrise bune odată și pentru că tirajele au scăzut foarte mult, la fel vânzările, și ca să adunăm, să zicem, resursele pentru a putea înainta, dacă să zicem acum 10-15 ani scoteam 20, 30, 40, 50 de titluri într-un an, în tiraje de câteva mii fiecare. Astăzi am ajuns să scoatem aproape 200 de titluri pe an, dar în tiraje unele plecând chiar de la 100 de exemplare. Adică e o schimbare și o aglutinare de titluri și de autori în defavoarea tirajelor. Cumva lucrurile sunt logice, dacă sunt atâtea titluri, publicul este același, nu? Nu putem să ne așteptăm. Dar este mai câștigat totuși când are mai multe titluri de a alege. Este, dar este și destul de bulversat când vin peste el 3.000 de titluri într-un an sau 5.000 sau știu eu câte apar, n-am făcut o statistică. Da, și asta e o formă de tot așa decentrare, cum am vorbit la început. Eu cred că la un moment dat timpul, care e cel mai important juriu al tuturor creațiilor din lumea asta, va face o selecție, pentru vedem peste 50 de ani sau 100 de ani câte vor oricum rămâne. Noi ne vom mai întâlni ca să mai discutăm despre sperăm, titlul sigur că pe care le-ați scos. Cu mare drag. Bine, vă mulțumesc foarte mult și să-i anunțăm pe auditorii noștri că ne vedem pe 29 ianuarie la Câmpul Lung. Sigur că da. Toate cele bune, la revedere. La revedere, zile frumoase. Ați ascultat Destine cu Liviu Mățăoanu.